la partea de pregătire de astăzi, la lecția pe care o avem de făcut împreună uh, și care va fi o lecție, să zic așa, mai de introducere în subiecte de informatică, dar este unul dintre capitolele pe care le avem de acoperit pentru admitere la teme. Da. Dacă sunt întrebări, am simțit că ați vrut să vă întrebați și voi. Vă rog foarte mult, orice întrebare, și vorbesc și pentru colegii, adică tinerii care sunt în sală, și pentru cei care sunt online, rugămintea este să uh, adresați întrebări dacă sunt lucruri de clarificat, și ăsta este scopul întâlnirilor. Așa vă puteți întâlni cu exercițiile respective și singuri în culegere și așa, da? Ceea ce vreau să vă spun este să încercați să profitați de prezența profesorului, indiferent pe ce topic discută și așa mai departe, da? Ok, ca rugăminte ar fi pentru cei din online acum să ținem microfoanele și camerele video închise, da? Așa încât să nu creăm așa disconfort din ăsta, zgomot, se spune. Și dacă avem întrebări, bineînțeles, deschidem microfonul, suntem atenți să avem microfonul deschis când încercăm să spunem. Rugămintea este să încercăm verbal să adresăm întrebările, pentru că e greu de urmărit partea de chat. Sunt și acolo, puteți spune și acolo, puteți scrie, dar ar trebui să fiu notificat cumva verbal, să fim notificați că există o întrebare. Bun. Ok. Bun. Dacă nu sunt lucruri nelămurite, să trecem la lecția de astăzi. Cum spuneam, este o lecție de început, asta este, dar este o lecție pe care vă rog să mă credeți că este foarte importantă din următoarea perspectivă. Sunt și eu zic că aș putea chiar garanta chestia asta, dar probabilitatea să găsiți la testul de admitere probleme din acest capitol este una foarte mare. De ce? Pentru că de fapt este un capitol al informaticii, al programării. Știți că curicula noastră din ATM este orientată pe programarea în limbajul C și ceea ce ziceam mai devreme este faptul că acest capitol face așa, e o conexiune între matematică și programare, pentru că vorbim despre operații în special matematice, dar nu numai matematice, de gen aritmetic și matematic de gen logic, da, operatori, expresii, și bineînțeles că operatorii și expresiile de care discutăm lucrează cu date și atunci avem această discuție, vom avea despre variabile și constante. Ceea ce n-am spus mai devreme, dar o să spun acum, este că fiecare lecție va fi organizată 10, 15, 20 de minute. Acum fiecare profesor își cuantifică și își ajustează timpul. O prezentare teoretică, da, a subiectului și după aceea probleme. Scopul nu este să predăm aici, sub nicio formă. Scopul este să facem exerciții, să lucrăm concret, exerciții. Profesorul lucrează, arată, demonstrează cum s-ar rezolva, logica de rezolvare și așa mai departe. Și după aceea, dacă sunt nelămuriri sau întrebări, partea de prezentare teoretică nu o considerați, vă rog frumos, o predare, nu-și propune să acopere toate aspectele, toate detaliile, ci mai degrabă să puncteze lucruri ca un reminder, ca o chestie de să ne aducem aminte despre treaba asta, da? Și asta este ca idee, da? Bun. O să începem discuția pe subiectul, pe topicul nostru, cu următorul conținut de slide, și anume vom discuta care este structura unui program C, da? Un program C, și am dat aici un exemplu, este un program care, bineînțeles, avem zonă de date și zonă de cod, zonă de instrucțiuni, cum le mai numim, da? În principal, zonele de date conțin variabile care pot fi, după cum vedem, variabile globale, cum avem, scuzați-mă,
pic. Îl pun la loc. Variabile globale și avem aici un exemplu de variabilă globală, da? Acest CNT pe care l-am și inițializat cu valoarea 3. Variabile locale și avem aici, de exemplu, o variabilă locală, da? Avem și aici încă o variabilă locală care se numește exact ca cealaltă, dar sunt variabile locale diferite, da? În plus avem instrucțiuni, după cum vedem, cum avem instrucțiunea while, instrucțiunea printf, această linie de cod de instrucțiune care este de fapt o operație matematică de incrementare a acestei valori, a acestei variabile, da? Deci avem cum ar fi directivele de pe procesor, declarările, de multe ori mai spunem greșit declarații, dar sunt declarări, da? Și așa mai departe. Funcțiile programului, care înseamnă funcția main obligatoriu, cum avem și aici, și alte funcții, și aici avem o singură altă funcție, și anume funcția funct, pe care o vedem, fiecare funcție având regulă acest rol de a rezolva o anumită treabă, un anumit task, cum spunem, concret, particular, și care este invocată de alte funcții. Legat de datele programului, acestea pot fi globale sau locale, după cum vedem, după cum am văzut și în programul de mai înainte, și în cadrul unor declarări de date, putem avea o declarare de date pur și simplu sau o declarare de date și o inițializare. Inițializarea se face pe baza altor variabile sau pe baza unor constante. Da? Avem variabile și constante. În cazul nostru, de exemplu, avem aici declarate 3 variabile, variabila x, y și z. Toate cele 3 variabile sunt de tip întreg. Acest cuvânt cheie int menționează faptul că este tipul variabilor, tipul datelei respective, după care cele două instrucțiuni care manipulează datele respective. În cazul nostru, instrucțiunile nu fac altceva decât să afișeze pe ecran cu valoarea celor 3 variabile. De fapt, valoarea variabilei x, însă, este afișată de 3 ori, pentru că este afișată odată în format decimal, adică în baza 10, vreau să zic, și chestia asta se datorează acestui specificator de format, acest la sută de, în format octal, și vedem aici la sută O, și în format hexadecimal, vedem aici. Practic afișăm valoarea lui x în diverse formate și vedem aici pe prima linie ceea ce se întâmplă pe ecran, și anume se afișează valoarea 1, 2, 3, 4, secvența asta de cifre, care este de fapt valoarea lui x, pe care o vedem foarte clar. Se afișează 2, 3, 2, 2 sau 4 de 2. De ce 2, 3, 2, 2? Pentru faptul că avem, de fapt, 1, 2, 3, 4 este reprezentat în decimal 1, 2, 3, 4. În octal este, de fapt, 2, 3, 2, 2. Da? Ce înseamnă acest 2, 3, 2, 2 în octal? Înseamnă, de fapt, cum se traduce el în decimal, cum se translatează. Această valoare 2 mulțit cu 8 la puterea 3, plus 3 mulțit cu 8 la puterea 2, plus 2 înmulțit cu 8, plus 2. Dacă am face acest calcul, cu siguranță obținem valoarea 1, 2, 3, 1234. Da? De ce 4 de 2? Pentru că 4 de 2, având în vedere că am cerut prin acest printf, am comandat procesorului, calculatorului, să vorbesc așa un pic mai macro, să afișeze valoarea lui x, valoarea acestui x, care de fapt e același ca aici și așa mai departe. Am cerut afișarea acestui x în hexadecimal. Dacă am calcula reprezentarea lui sau valoarea lui scrisă în decimal, ar fi, de fapt, calculul se face la fel cum am făcut aici pentru baza 8, 4 ori 16 la puterea a doua, plus D-ul este o cifră hexadecimală care înseamnă cât? Cât înseamnă D? Uh, 14? Nu, un pic mai jos. 13. A-ul este 10,
Uite, o să scriu aici, A-ul este 10, de fapt cifra A, cifra B este 11, cifra C este 12, cifra D, vedeți că nu zic litera D, în cifră, pentru că este o cifră în hexadecimal, este 13 și A, B, C, D, E este 14 și ultima cifră din baza 16 este, bineînțeles, cifra F, care este de fapt echivalent cu valoarea pe care o știm noi așa mai ușor, valoarea 15, da? În rest, cifrele hexadecimale sunt, bineînțeles, și celelalte cifre de la 0 la 9, numai că pentru 10 nu se folosește 10, se folosește A. Deci, cu alte cuvinte, avem 4 ori 16 la puterea a doua, plus, dacă ar fi 13 ori 16, plus 2, același calcul, dacă facem aici calculul, bineînțeles, o să obținem tot 1, 2, 3, 4. După cum vedem, aici este un mic scrambling, da? În sensul că avem 3 variabile x, y, z, care au fost inițializate, x-ul cu 1234, y-ul cu valoarea 02322, iar acest 0 este o convenție care îi spune că această valoare este de fapt scrisă în octal. Cu alte cuvinte, o vedem aici, o regăsim și aici, este inițializat și y-ul, deci cu alte cuvinte și y-ul de fapt are aceeași valoare 1234, este doar o chestie de cum îl vedem. Îl vedem în octal, îl vedem în decimal, îl vedem în hexadecimal. Din punct de vedere al, oricum, calculatorul, procesorul, când execută programelul nostru de aici, îl vede, el lucrează oricum în baza 2, deci nici în octal, nici în decimal, totul este în baza 2 acolo. Deci, cu alte cuvinte, faptul că îl scriem într-o anumită bază e mai puțin, adică nu are importanță, e aceeași valoare, asta vreau să spun. Cum și de altfel acest 4D2, cum pe care îl vedem și aici, este de fapt tot 1234, pentru că tocmai ce avem demonstrația făcută de acest printf, prin faptul că acest printf afișează xxx de 3 ori, deci afișează x-ul de 3 ori, de fapt afișează valoarea 1234 în baza 10, în baza 16, în 8 și în baza 16 și vedem aici valorile. Iar al doilea printf afișează de fapt cele 3 valori, cele 3 variabile diferite din punct de vedere al identității variabilor, dar de fapt având de fapt aceeași valoare și treaba asta se demonstrează sau se poate vedea demonstrația foarte simplu aici prin faptul că ne-a afișat 1234 de 3 ori. Adică practic o dată pentru x, o dată pentru y, o dată pentru z. De ce a afișat 1, 2, 3, 4 de exemplu pentru y, adică aici, y-ul fiind a doua variabilă? De ce n-a afișat 0, 2, 3, 2, 2? Pentru faptul că de fapt prin acest printf am comandat, am cerut, practic, prin această instrucțiune, această linie de cod, faptul că variabila x să fie afișată în decimal și oricum ea avea valoarea 1234 în decimal, deci aici nu este niciun semn de întrebare. În schimb, variabila y am cerut afișarea să fie făcută tot în decimal. Deci chiar dacă ea a fost inițializată cu o valoare în octal, de fapt valoarea respectivă, calculatorul o convertește, dacă îmi permiteți chestia asta, o convertește la formatul decimal, da? Pentru că așa este pus aici în printf și o afișează în formatul decimal, de unde și valoarea 1234, de asemenea aceeași idee, aceeași poveste cu z, da? Bun, am trecut aici peste programul ăsta, dar aș vrea totuși să nu-l ignorăm așa. Haideți să vedem că avem o întrebare aici pe care am observat-o chiar când am trecut mai departe și am zis să mă întorc să răspundem. Ce se afișează pe ecran în urma execuției acestui program? Păi programul, dacă ar fi să-l analizăm și analiza să facem într-un mod foarte simplu, întotdeauna orice program în si începe, bineînțeles, execuția cu ce? Cu prima instrucțiune, dar prima instrucțiune nu este cea de sus. Este prima instrucțiune din funcția main. Deci funcția asta main este o funcție specială care spune, dacă vreți, este poarta de intrare în execuția programului, entry point-ul, cum mai spunem în engleză, și ca și terminologie, așa mai de specialitate,
punctul de intrare în execuția programului. Și prima instrucțiune am fi tentat să zicem că este acest int i egal cu 0, dar asta este o declarare de variabilă locală. Prima instrucțiune cu adevărat este acest while. Până la while-ul ăsta, în schimb, avem o variabilă cânt care este inițializat cu 3, o variabilă globală. Avem o variabilă locală i care este inițializat cu 0, o vedem aici. Și acum să vedem ce se întâmplă plecând de la acest mic setup. Deci cânt variabilă globală egal cu 3, i-ul este variabilă locală egal cu 0, inițializată cu 0. Acum, n-am spus mai devreme, reiau un pic ideea, variabilele globale sunt variabile care sunt declarate în afara funcțiilor, dar care au particularitatea faptului că sunt vizibile peste tot. Adică, cu alte cuvinte, le putem folosi oriunde în program, în orice funcție. Și vedem aici cânt-ul folosit, îl vedem și în funcția main și în funcția func, adică diferit. Da? Puteam să mai avem alte funcții, era foarte ok să le folosim acolo. Variabilele locale sunt variabile cu scop, spunem așa, în programare, adică cu vizibilitate local și vizibilitate locală. Și avem două exemple de variabile locale, acest i și acest i din cealaltă funcție. Da? Acum, revenind la execuția programului, i egal cu 0, după care, dacă trag linie și începe execuția, practic acest while este deci fapt un ciclu, o chestie repetitivă. Repetitivă se va repeta setul de instrucțiuni din cazul while-ului, adică ceea ce se întâmplă aici, atâta timp cât condiția de aici rămâne adevărată. Ce înseamnă condiția adevărată în C? Înseamnă că, de fapt, valoarea ei să fie diferită de 0. Orice valoare diferită de 0 înseamnă adevărat. 1, minus 1, 100 și așa mai departe înseamnă condiție adevărată. Practic se evaluează această mică expresie minus cânt, care are rol și de acțiune asupra variabilei cânt, în sensul că o decrementează, și primul lucru care se întâmplă, se scade cânt-ul, deci cânt devine egal cu 2, se evaluează 2-ul și 2-ul este diferit de 0, cu alte cuvinte este adevărat, se intră în corpul while-ului, în aceste 3 linii de cod. Prima linie de cod face i++, ceea ce înseamnă că i-ul era egal cu 0, acum i-ul devine cât? 0 plus 1, 1, bineînțeles. După care am rezolvat treaba asta și suntem în starea asta, da? După care urmează acum să treacă la următoarea instrucțiune, care este, deja am văzut, instrucțiunea printf, este instrucțiunea clasică, instrucțiunea prin care se face afișarea pe ecran. Este echivalentul pentru toată lumea, că eu știu, așa că se mai face cumva în liceu ideea de C++, dar sunt foarte puține elemente de C++ și lucrurile care se fac acolo sunt mai mult de afișare, cout, cin, limbajul C. Pentru afișarea pe ecran folosește instrucțiuni de gen printf. Mai sunt și altele, dar printf-ul este instrucțiunea cea mai consistentă, funcția prin care se afișează pe ecran ceva. De regulă, foarte multe programe necesită această interacțiune cu utilizatorul, adică afișarea pe ecran, introducerea de date de la tastatură, și aici se folosesc funcțiile printf și respectiv scanf în C. Acum, revin la programul nostru. Funcția printf afișează pe ecran ce? Întotdeauna ne uităm ce afișează aici. Da? Ce urmează după este, de fapt, sunt valori, diverse valori, care iau locul acestor, spunem noi așa, specificatori de format. Da? Și vedem aici, avem specificatorul ăsta și specificatorul ăsta. Deci, fapt, se afișează pe ecran i egal cu, deci prima afișare care are loc este i egal cu, cine este aici? Este valoarea lui i. Cât este i în acest moment? 1, bineînțeles, virgulă, cânt egal cu, cine este în locul lui la sută de, este efectiv valoarea cânt. Atenție, ce scrie aici cânt nu are nicio legătură cu valoarea variabilei. Este un șir, pur și simplu este un string care este afișat, da? Valoarea efectivă este, de fapt, se datorează, preluarea valorii se datorează acestui simbol, acestei variabile care apare aici și care vedem că este în momentul ăsta cât este 2, da? Și avem afișarea i egal cu 1, cânt egal cu 2. Și am terminat cu execuția liniei, după care mergem mai departe, să judecăm mai departe ce se întâmplă în a treia linie.
A treia linie nu este altceva decât apelul unei funcții care este mai jos definită, o vedem aici, funcția func, da? Care înseamnă că de fapt se abandonează sau se suspendă, mai corect spus, execuția funcției main în punctul ăsta, adică e ca și cum se îngheață efectiv contextul acolo și se sare la această funcție. Și aici ce se întâmplă? Aici vorbim despre, deci rămâne pe loc contextul funcției main, trecem în contextul funcției func. În contextul funcției func avem un alt i, care este inițializat, o altă variabilă locală, care este inițializată cu 5. Atenție că nu are nicio legătură i-ul acesta pe care l-am scris eu aici cu i-ul pe care îl avem aici și pe care l-am avut aici, da? I egal cu 5, după care vedem instrucțiunea i++, prima instrucțiune efectivă a funcției i++, care înseamnă că îl face pe acest i egal cu 6, după care afișăm din nou acest șir, acest string, să spun, ceea ce înseamnă că va afișa i egal cu i-ul, dar i-ul care i, bineînțeles că este i-ul local de aici, nu este i-ul din funcția main. N-au nicio legătură i-urile, cele două i-uri. Variabilele unei funcții, variabilele locale ale unei funcții sunt disponibile, vizibile, doar în interiorul acelei funcții. În altă funcție nu există. Cu alte cuvinte, i-ul de aici, ceea ce înseamnă că se afișează i egal cu 6 și cânt egal cu cânt-ul este același cânt global, da? Care a rămas pe loc în starea 2. Deci cânt egal cu 2. Până aici este bine, da? Bun. Merg mai departe, să termină funcția func, revin în funcția main, unde am rămas, de unde am plecat, ajung la paranteza de aici, care mi închide corpul. Da, mă auziți? Am o întrebare. Da, vă rog. V-a mai spus cineva că sunteți ca o femeie? Ahahahaha. Nu, nu mi-a spus nimeni. Dar nu cred că are sens această observație și nici nu mi se pare o întrebare, dacă permite să... Și dacă v-ați înscris la treaba asta, cred că ați venit să facem treabă, nu să facem astfel de observații. Bun, mergem mai departe. Mergem mai departe și, practic, iată, rămăsesem în acest șir, i egal cu 6, cânt egal cu 2, după care suntem aici în acest punct. Am spus că am revenit în funcția main, în care practic rămăsesem la această acoladă, ne întoarcem, urmează cânt-ul se face cânt ia valoarea 1 pentru că se decrementează, după care intrăm în mai departe, i-ul se face, dar i-ul de aici, din funcția main, i-ul se face 2, da? Cânt egal cu 1, se afișează iarăși i și cânt, o să-mi afișeze pe ecran i egal cu 1, cânt egal cu 2, da? Pardon, cânt 1, scuzați-mă, i-ul egal cu 2, cânt egal cu 1, da? După care sărim în funcția func, da? Avem apelul funcției func, care înseamnă din nou alt i față de cel din main, i-ul funcției func, care se inițializează din nou cu 5, se face i egal cu 6, da? La fel ca și data trecută, practic chestia asta este o chestiune care, apelată încă o dată, se repetă, da? Și i egal cu 6, când t egal cu 1, afișăm din nou, după care, deci iarăși am afișat chestia asta, după care ne întoarcem în funcția main, while când t înseamnă că trece, când t descrește, se face 0, se evaluează valoarea lui când t, ceea ce presupune faptul că, așa cum am spus mai devreme, când t egal cu 0 înseamnă expresie falsă, ceea ce înseamnă că se abandonează acest while, mergem mai departe și următoarea instrucțiune din funcția main este instrucțiunea return, care presupune exitul din funcția main. Da? Avem pe ecran afișate mesajele pe care le-am menționat. Avem un mesaj aici, un mesaj din funcția func, un mesaj iarăși din funcția main,
și un mesaj din funcția punct. Și astea sunt mesajele și rezultatele pe care le avem în cazul acestui program. Bun. Mergem mai departe și discutăm foarte pe scurt. Variabile în C înseamnă, de fapt, variabile care o variabilă ce reprezintă o referință simbolică, un nume, practic către o valoare stocată în memoria sistemului. Și declarația pe care o avem aici, o declarație int num, după care înseamnă, de fapt, o zonă de memorie, cum am spus, hai să-i spunem așa, o căsuță de memorie de o anumită dimensiune, în funcție de tipul variabilei, în cazul nostru tipul int, 4 octeți, de regulă, după care inițializarea acestei căsute de memorie, acestei zone de memorie cu valoarea 42, avem accesarea căsutei de memorie și inițializarea cu valoarea respectivă. Avem și alte exemple în slide în care am declarat o variabilă de tip char. O să avem un slide special cu tipurile de date, cu toate tipurile de date din C, o variabilă întreagă int, o variabilă de tip flow și așa mai departe. Fiecare variabilă are un tip de date. În cazul exemplului nostru de sus, tipul este întreg. Cuvântul cheie, cuvântul dedicat pentru tipul întreg este int, da? Și legat de aceste tipuri de date, vedeți aici un tabel care menționează pentru fiecare tip de date, pe de o parte, tipul de date îmi spune tipologia valorilor, în sensul că sunt date care pot fi întregi, date care pot fi reale, adică cu virgulă, da? Date care pot fi întregi mai scurte, mai lungi, mai mari, adică cu valori mai consistente. Tipul char este un tip întreg, el îi spune char de la caracter, dar în C char înseamnă o valoare întreagă, așa cum menționăm aici în acest interval, da? Intervalul minus 128 la 127, putem avea și valori doar pozitive dacă declarăm o variabilă de tip unsigned char, ceea ce înseamnă că poate stoca doar valori în intervalul ăsta, cât ocupă în memorie variabila, vedem aici tipul respectiv și vedem aici și tipul întreg pe care deja l-am folosit, care ocupă 4 octeți și domeniul de valori pe care îl poate avea variabila respectivă. La fel putem avea tipuri pozitive și așa mai departe. Aici este continuarea tabelului și sunt tipurile de date reale din C. Avem tipul float, tipul double și long double, cu diferențe între ele care țin de dimensiunea de stocare, dimensiunea căsutei de memorie, dimensiune care poate fi de 4 bytes, 8 bytes sau 10 bytes și, bineînțeles, valori. Programelul de mai jos, exemplu de mai jos, este un exemplu foarte simplu care mi afișează pe ecran, așa cum am văzut, șirul acesta, care vedem aici output-ul, storage size for int, 2 puncte și în loc de la 100D este rezultatul acestui. Este o funcție, este un operator sizeof care returnează întotdeauna, operatorul ăsta întoarce dimensiunea în octeți a tipului de date sau unei variabile care este transmis acolo ca argument la operator, ca operand. Bun. Și valoarea în cazul nostru este 4, pentru că am văzut mai devreme în tabel că tipul int de aici are dimensiune 4. Mergem mai departe. Câteva lucruri despre constante. O constantă poate fi literală, ca aici. O constantă literală este o valoare care înseamnă o valoare imediată și putem avea constante literale. Am tot avut în toate exemple, poate de până acum avem, nu știu, și aici avem o constantă literală, avem aici constantă literale și așa. Constantele literale pot fi în decimal, în hexadecimal, am spus, în octal. Putem avea constante literale definite ca și caractere, caracterul A mare, B mic, toate caracterele de aici au în spate, de fapt, o anumită valoare care se numește codul ASCII, da? Și există o tabelă de coduri ASCII care face translația sau care mapează valorile respective. Da? Pe lângă aceste tipuri de constante, putem avea în C și constante de tip șir de caractere și vedem constante literale, vedem aici exemple.
iarăși niște exemple în care am vrut să scoatem în evidență mai degrabă faptul că această constantă de regulă este, sau compilatorul o vede ca fiind o constantă întreagă 30, dar dacă îi pun U, este de fapt unsigned int, de fapt e un întreg cu fără semn, adică pozitiv. Bun. Este acest caracter backslash care este folosit în C pentru a indica caractere speciale, caractere de escape, adică sunt niște caractere care au un rol aparte. Backslash n înseamnă o linie nouă. De regulă este folosit foarte mult în afișare, pe ecran, deci ca și consolă. Backspace și așa mai departe. Ca să afișez, de exemplu, caracterul apostrof, trebuie să folosesc, să-l prefixez în felul ăsta cu acest backslash, caracterul ghilimele, pentru că la rândul lui caracterul apostrof este special și am văzut mai devreme când definim caractere, constante de caracter, și atunci ca să-l afișez și pe el trebuie să-l prefixez. Bun. Mergem mai departe. Pe lângă constantele literale avem și constante simbolice, adică valori identificate printr-un nume simbolic. Și sunt două variante în C, varianta în care definim constante simbolice prin directiva define, și vedem aici niște exemple în care am definit length, width și new line ca fiind constantele 10, 5. Ce se întâmplă în urma compilării acestui program? De fapt, length-ul este înlocuit peste tot cu 10 și automat vedem aici output-ul. Și a doua variantă de constantă este constanta de tip simbolic definită în mod special prin acest const. Adică, cu alte cuvinte, length-ul de aici l-am definit ca o variabilă int, dar am pus variabilă, că am spus ca o variabilă, dar de fapt, având în vedere că are acest specificator const în față, este de fapt o constantă. Înseamnă că în memorie se alocă memorie pentru acest int, în zona de date a programului, de dimensiunea unui întreg, care are numele, se poate identifica prin numele length și care este de 4 octezi, pentru că am spus așa, și este și inițializat cu 10 și mai mult decât atât, ea nu poate fi niciodată modificat în cadrul programului. Poate fi, spunem că este doar folosit. Da? Bun, mergem mai departe. Variabile globale și constantele pot fi globale sau locale. Am menționat și proprietățile acestora. Aici este un alt exemplu pe care sunt niște alte exemple de variabile de diverse categorii, globale, locale. Bun. Legat de operatori în si, ce sunt operatorii? Sunt posibilități, mecanisme prin care putem face diverse operații matematice, aritmetice, operații de adunare, scădere, înmulțire, dar nu numai aritmetice, și logice, da? Operatori de adresare, să obținem o adresă a unei variabile. De ce am pus aici cu roșu? Pentru faptul că, practic, am încercat să detaliez cam toți operatorii din limbajul C, numai că, așa ca și curiculă, practic, ar trebui să fim atenți în special în zona asta, pentru că dacă ne uităm pe curicula de admitere de la ATM, nu sunt introduși acolo operatori pe bit sau ce vedem aici. Foarte pe scurt câteva chestiuni despre operatori și vedem aici un exemplu în care, bineînțeles, este la mintea cocoșului, ca să zic așa, faptul că se întâmplă diverse operații cu valorile A și B, cu variabilele respective, și se inițializează valoarea lui C, se afișează pe ecran valoarea lui C, care va veni în locul acestui la 100 de, și vedem aici output-ul pentru C, 21 plus 10, și toate calculele care sunt făcute mai departe între A și B, deci practic aplicarea a diversi operatori între valorile lui A și B, care în cazul unor expresii care se fac cu acești operatori sunt operanzi. Operatorii lucrează cu operanzi, operanzi sunt de fapt valorile. Operanzii pot fi variabile sau constante, care la rândul lor pot fi literale sau constante simbolice, cum am vorbit mai devreme. Operatorii aritmetici sunt cei mai simpli, sunt cei care sunt importați foarte clar din zona matematică
în matematică și pe care și știm, ar fi așa să scot în evidență niște observații importante care sunt un pic așa diferă față de ce știm noi că se întâmplă la matematică sau, mă rog, sunt așa mai particulare cazuri, cazurile respective. De exemplu, operatorul de împărțire aplicat pe 2 întregi obține doar câtul. Deci este împărțirea fără rest și fără să fie în zona de numere întregi. Adică 7 împărțit la 4, bineînțeles, înseamnă 1 și așa mai departe, vedem aici. Dacă minim un operand din cei 2 operanzi este număr întreg, are un tip de date real, nu este întreg, pardon, este real, atunci rezultatul devine cel real pe care îl cunoaștem. Adică 7.0 împărțit la 4.0 este 1,75. 7.0 este de fapt, nu mai este întregul 7, pentru că punctul ăla de acolo îi spune compilatorului de C-ului programului nostru că este de fapt trebuie să interpreteze 7 ca număr real. Și atunci 7.0 împărțit la 4 sau la 4.0 îți dă 1,75, adică 1,75. Am pus aici și exemplu în care doar unul din cei 2 operanzi nu mai este întreg. Da? Și vedem și alte cazuri. De asemenea, operatorul modulus este operatorul prin care obținem restul împărțirii și el, bineînțeles, are sens doar în contextul în care avem doar numere operanzi întregi. Nu se poate aplica, este eroare de compilare, programul se compilează, obținem erori dacă îl aplicăm peste operanzi de tip, să zic așa, care nu sunt întregi. Și vedem aici, o să luăm imediat pauză, aș vrea 2-3 minute să închidem prezentarea și după aceea luăm și pauză. Da? Vedem aici operatori relaționali, operatori care stabilesc relația de ordine sau de egalitate sau de non-egalitate între 2 operanți. Rezultatul unui astfel de operații, aplicării unui astfel de operator, este un rezultat 1 sau 0, concret. Adică, cu alte cuvinte, 1 înseamnă relația este adevărată, da? True, și 0 înseamnă relația respectivă între operanzi, aplicată operanților, este falsă, nu este adevărată. Acum, v-am mai spus, convenția în si este că orice valoare diferită de 0 înseamnă adevărat. Orice valoare, adică valoarea 0 înseamnă fals. Acum, când, în schimb, se aplică un operator din ăsta relațional, el obține întotdeauna 1 sau 0. Adică true sau false. Dar true ăsta nu înseamnă orice valoare diferită de 0, în cazul de față înseamnă 1, da? Ca și rezultat. Și vedem aici, pe exemplu ăsta se pot vedea pentru valoarea A, vedeți, A-ul are valoarea 10 și B-ul 20. Dacă A-ul e 10, B-ul 20, vedem aici că ăsta este true, care înseamnă de fapt 1. Ăsta este true 1, ăsta este not true, înseamnă de fapt că rezultatul este 0 și așa mai departe. Operatorii logici înseamnă operatori care presupun o logică, crearea unor structuri logice între operanzi. Se presupune că variabila A are valoarea 10 și variabila B are valoarea 0. A și B este fals în caz de față, pentru că cel puțin un operand, adică B-ul, este 0, este diferit de true, cum s-ar spune. Ce face, cum acționează operatorul și logic? Acționează în sensul că returnează întotdeauna un 1 sau un 0, true sau false. 1 returnează dacă și numai dacă ambii operanzi sunt adevărați, adică sunt diferiți de 0. Un pic mai, da? Sunt diferiți de 0. Sau înseamnă că returnează 1 dacă cel puțin 1 este diferit de 0, iar operatorul de aici este operatorul negație, adică transformă o valoare din true în false și în false și invers. Bun. Aici este un exemplu pe care nu o să mai parcurgem pentru că este foarte simplu și se poate vedea. O să menționez foarte clar că toate materialele astea vor fi publicate pe site și veți avea acces la ele în forma pe care o vedeți aici, cu anotările profesorului și așa mai departe. Bun. Operatori de asignare. Operatorul
de asignare care înseamnă asignare, adică facem acea operație în care zicem x egal, de exemplu, cu y sau x egal cu 7, da? Și vedem aici și un exemplu. Operatorul condițional pe care îl întâlnim mai rar, dar îl putem întâlni, este operatorul de condiție și el acționează în sensul pe care îl vedem aici, adică dacă expresia evaluează expresia asta de aici, valoarea, și dacă valoarea asta este diferită de 0, înseamnă true și atunci valoarea întregii expresii este valoarea lui expresie 2. Dacă expresie 1 de aici este falsă, atunci valoarea expresiei este valoarea lui expresie 3. Da? Bun. Și ideea de expresie, care este o secvență corectă de operanți și operatori. Și vedem aici exemple de expresii în care toate expresiile, fiecare expresie este întotdeauna evaluată la o singură valoare. Valoarea expresiei, aici avem o valoare care este, bineînțeles, depinde de valoarea lui A. Aici altă expresie și așa mai departe. Aici este valoarea expresiei, dar înseamnă valoarea lui A, dar totodată A-ul se și incrementează. Aici iarăși este valoarea unei expresii, valoarea lui A, dar înainte se incrementează A-ul și pe expresia A ia valoarea celei noi valori a lui A și așa mai departe. Și există acest tabel care, mă rog, să zic așa, că este unul dintre cele mai grele, dificile, să zic așa. Ideea este de a ține cumva cât de cât minte, dar lucrurile nu sunt așa de complicate și nici aici precedența operatorilor este un pic destul de, bineînțeles, este similară cu ceea ce știm de la matematică, numai că aici avem mai multe situații și trebuie să știm un pic, de exemplu, că partea asta de operatori, de exemplu, cum ar fi de pre- sau post-incrementare, sunt mai prioritari decât operatorii de înmulțire, împărțire și modulus. Vedem că modulul este pe același nivel de prioritate cu înmulțirea și împărțirea. Dacă ne uităm de 2-3 ori pe tabelul respectiv, rămânem cu el în cap și atunci nu o să mai avem nicio problemă. O să vedeți că prin exerciții avem nevoie de chestia asta. Da. Bun, haideți că ar fi bine să închidem. M-am lungit mai mult, dar m-am lungit în scopul de a explica și de a arăta și niște exemple, de a justifica tot ce este cât s-a putut justifica și trecem în partea a doua să facem niște probleme. Da? Haideți să luăm pauză 10 minute. Începând de acum.
Putem începe, da? Haideți, vă rog frumos, un pic de liniște. Ok, haideți să pornim la drum să facem niște exerciții. Încă o dată subliniez faptul că ele sunt la fel ca cele pe care le dăm la admitere. La fel în sensul de, ca și dificultate, unele, bineînțeles, pot părea mai simple, mai ușoare, mai grele. Bun. Începem cu acest exercițiu care, bineînțeles că este unul foarte, foarte simplu. Se consideră programul de mai jos, ce valoare se va afișa pe ecran. Avem un programel în care avem 3 variabile. Ce avem în el? Avem 3 variabile. Vă rog frumos să facem liniște, ca să putem să mergem mai departe și mulțumesc. 3 variabile, x egal cu 0, y egal cu 10, z egal cu 4 și avem acest calcul în care doar ceea ce trebuie să fim atenți aici este să ținem cont de regulile de aplicare ale operatorilor. Avem y împărțit la 10, la z înseamnă de fapt 10 împărțit la 4 plus 2, x este de fapt această valoare, care este de fapt 10 împărțit la 4, nu este 2, ci este 2, pentru că facem între 2 operanți care sunt întregi. 2 plus 2, adică 4. Deci alegem varianta de răspuns B. Al doilea program. Se consideră sub programul de mai jos, fapt, da? Ce afișează acesta? Practic avem aici o variabilă, o singură variabilă care este de tip întreg, nu este unsigned int, este int și are valoarea minus 2 inițial, după care se afișează pe ecran două valori cu spațiu între ele, adică ce vedem aici, și asta înseamnă de fapt negarea lui A și negarea de 2 ori a lui A. Când în momentul în care aplicăm operatorul de negare, pe care l-am întâlnit mai devreme în prezentare, rezultatul este un operator logic, care întotdeauna rezultatul unui operator logic este 1 sau 0. Nu mai există alte valoare. Indiferent ce valoare avea A-ul, not A înseamnă negarea valorii de adevăr. Așa trebuie să gândim. Valoarea de adevăr a lui A inițial este minus 2, adică este diferită de 0. Asta înseamnă că negarea acestei afirmații înseamnă că A-ul va fi, adică negarea de A va fi 0 și negarea negării lui A, bineînțeles, este operația încă o dată inversă, adică 1. Cu alte cuvinte, se afișează 0 și 1, adică opțiunea A de răspuns. Mergem mai departe. Care va fi valoarea stocată, păstrată, în variabila sum, în urma execuției următoarei secvențe de cod? Deci ce avem aici, în secvența asta de cod? Avem 4 variabile care sunt inițializate pe rând în urma unor calcule. N-ul, A-ul, B-ul și trebuie să ajungem de fapt la sum. Deci trebuie, iarăși este un exercițiu care implică ce anume, să fim atenți la cum aplicăm operatorii. Atâta tot, da? Haideți să vedem. Deci sumul este A plus B, că practic ce ne întreabă care este valoarea variabilă sum. Întotdeauna vă sfătuiesc să fiți atenți, foarte atenți la cum se numește, la cerință. Ce anume cere exercițiu concret. Să nu ne păcălim cu treaba asta și să nu ne grăbim aici. Valoarea lui sum este A plus B. Cu alte cuvinte, trebuie să calculez A-ul și B-ul. Da? A-ul este de fapt N împărțit la 10. Dacă o să reiau un pic valoarea lui N, 56 împărțit la 10, modulo 100 împărțit la 2, modulo 11. Avem, practic, această expresie care ne uităm la tipul operațiilor de aici, operatorilor, și toți sunt de împărțire, modulo și atât. Și cei operatorii de împărțire, înmulțire și operatorii de înmulțire, împărțire și modulo au aceeași prioritate. Cu alte cuvinte, mergem la rând. Trebuie să fim atenți la chestia asta. Împărțirea la 10 se face, bineînțeles, fără rest. Asta înseamnă că se ia doar câtul. Deci de aici obțin
o 75, modulul 100 și așa mai departe, care chestia asta de aici înseamnă restul împărțirii la 100, adică cu alte cuvinte 75, da? Care se împarte mai departe la 2 și apoi se face restul la împărțiri la 100, deci am preluat în continuare operațiile. Împărțirea la 2 înseamnă cât? 74, 37. Restul împărțirii lui 37 la 11 ne dă, bineînțeles, cât? 4. 4 este valoarea lui A. Valoarea lui B, mai rapid, înseamnă, iarăși, n-ul cât este, modulo ceva. Ceva ăla fiind în paranteze, bineînțeles, paranteza are prioritate, se calculează ce este acolo, împărțirea înseamnă 10, cu alte cuvinte, n modulo 10, ceea ce înseamnă că B-ul este 6. A-ul este 4, B-ul este 6, bineînțeles, răspunsul este 4 plus 6, care înseamnă 10. Da. Ce? Mergem mai departe. Exercițiul numărul 4. Precizați care dintre scenariile următoare fac ca rezultatul evaluării următoare expresii să fie 1. Avem 4 scenarii, 4 variante de răspuns. Care din aceste variante nu spune că această expresie îmi dă 1? Deci, practic, trebuie să înțeleg în ce condiții expresia asta se evaluează la valoarea 1. Ea se evaluează la valoarea 1 dacă A mai mic ca B îmi dă, care este o expresie la rând, o subexpresie relațională, îmi dă 1 și C mai mic ca D îmi dă 1. Ăsta este un caz, dar nu este doar ăsta cazul, mai este și cazul numărul 2, când ambele subexpresii au valoarea 0 și atunci 0 devine egal cu 0. Adică A mai mare ca mai mare sau egal ca B înseamnă de fapt A mai mic ca B egal cu 0, înseamnă că A este mai mare sau egal ca B și respectiv C este mai mare sau egal ca D. De aici eu le-am scris în forma asta. Ăsta de aici, cazul ăsta este de fapt că A mai mic ca B și C mai mic ca D, sau A mai mare sau egal ca B și C mai mare sau egal ca D. Acum să ne uităm pe rând la primul, de exemplu. A mai mic ca B înseamnă ăsta, dar nu satisfacem pe celălalt. Deci nu este ce trebuie. A mai mare ca B nu este, C mai mic ca D, avem pe ăsta, dar nu avem pe primul. Da? Satisfăcut. A mai mare sau egal ca B, C mai mic ca D, iarăși îl avem pe ăsta adevărat, da? Dar nu-l avem pe celălalt. Și ultima expresie este exact cazul 2 de aici, A mai mare sau egal ca B și respectiv C mai mare sau egal ca D, adică avem această situație exprimată de această opțiune, ceea ce înseamnă că această opțiune este cea corectă, adică dacă A mai mare sau egal ca B și C mai mare sau egal ca D, da? Aici este între ele și, da? Înseamnă de fapt că atunci automat expresia noastră de aici este 1. Deci răspuns corect este D. Bun. Problema numărul 5. Indicați câte din expresiile următoare au valoarea 1. Dacă și numai dacă valorile variabilor A și B sunt numere întregi par consecutive. Ce aș vrea să subliniez puțin aici, particularitatea formulării și anume și de fapt este o condiție impusă de problemă, dacă și numai dacă valorile. Asta înseamnă că trebuie să fim atenți că expresia care mi-ar genera valoarea 1 trebuie să fie adevărată dacă și numai dacă se întâmplă A și B numere întregi pare și consecutive. Adică sensul trebuie să fie și într-un sens și în altul, da? De implicații. Haideți să vedem întâi, să scriem încă o dată și într-o formă un pic mai simplă și mai clară, mai concisă, ceea ce spune problema. Valorile A și B sunt numere întregi pare consecutive. Adică A este par și cred eu că ar fi ușor să spunem că B-ul este par, dar fiind și consecutiv, ar putea să spunem că B este A plus sau minus 2. Că, da? Fie este înainte sau după A, la distanță de 2 unități. Asta de fapt ne spune problema. Deci dacă, da, sau asta ar fi condiția. Hai să luăm pe rând. Ce înseamnă să fie această expresie, da, egală cu 1?
da? Este egală cu 1 dacă și numai dacă. Ne uităm la expresie, de fapt este formată din 3 subexpresii care sunt relaționate între ele, sunt puse împreună în expresia mare prin operatorul logic și. Când este adevărat și-ul logic? Când și operandul 1 și operandul 2 este adevărat. Cu alte cuvinte, ca să fie toată expresia adevărată, adică să fie 1, cum spune problema, asta se întâmplă dacă și numai dacă A modulo 2 este 1, adică este true, pune aici true, adică 1, B modulo 2 este true și A minus B este 2. Asta ce înseamnă că A modulo 2 acum să fie true? Înseamnă că A-ul să fie par sau impar. Deci este adevărat, adică true ce înseamnă? Atenție să ne gândim. True înseamnă că expresia asta este true, să nu ne păcălim aici, înseamnă de fapt că este 1 valoarea ei. Da? Asta zice 1 valoarea. Cu alte cuvinte, A modulo 2 true înseamnă de fapt că A modulo 2 este 1, ceea ce înseamnă că A-ul este impar. Cu alte cuvinte, asta de aici este 1, dacă și numai dacă A-ul trebuie să fie obligatoriu impar, B-ul să fie impar și el la rândul lui și după aceea, într-adevăr, ele sunt consecutive ca numere impare, datorită subexpresiei numărul 3, dar nu satisface proprietatea. Deci ăsta de aici nu este bun, pentru că tocmai că dacă A-ul e par, cu siguranță expresia nu va fi 1. Mergem mai departe. Expresia numărul 2. A modulo 2 este... Deci, fapt, avem această expresie 2, care e formată tot la fel dintr-o subexpresie de aici și subexpresia de aici. Da? Și ne uităm că avem aceeași idee, deci o putem elimina foarte simplu pe același raționament și pe asta, pentru că asta este egală cu 1, dacă și numai dacă ce avem aici este 1. Că dacă este 0, ceea ce înseamnă că dacă este 1, înseamnă că avem număr număr impar. Da? Având în vedere că A-ul, prin condiția problemei, este par, atunci A modulo 2 îți dă 0, deci cu alte cuvinte expresia asta de aici este 0, cu alte cuvinte toată expresia este 0, pentru că avem 0 și ceva, nu mai contează ceva din urmează. Da. Mergem mai departe la expresia 3, A modulo 2, deci ca să fie această expresie, înseamnă să fie 1, de fapt, înseamnă că să avem adevărate ambele subexpresii, subexpresia asta și subexpresia asta. O să fac așa. Ce înseamnă să am adevărată subexpresia asta? Deci înseamnă de fapt să am negarea lui A modulo 2. Cu alte cuvinte îți spune, asta este 1, dacă și numai dacă, negarea de A modulo 2 îmi dă 1. Ceea ce înseamnă că, dacă și numai dacă, când se întâmplă treaba asta? Când A modulo 2 îți dă 0. Dacă și numai dacă, A-ul este par. Prima treabă. Și mai departe, mai am nevoie ca această expresie mare să fie 1, cum am scris aici, trebuie ca și modulul, asta ABS este funcția de modul din C. ABS de A minus B să fie 2, cu alte cuvinte, asta se întâmplă dacă și mai dacă, A-ul este B plus minus 2 sau invers B este A plus minus 2. Cu alte cuvinte, într-adevăr, expresia asta devine 1, dacă și numai dacă avem condițiile pe care le spune problema. Cu alte cuvinte, asta de aici este ok, o încercuiesc. Haideți să mergem și mai departe pe aceeași logică. La fel avem și aici, o să avem aceeași idee, că A modulo 2, deci practic expresia asta, dar mă uit un pic mai în ansamblu, deci aici am expresia de aici, după aceea expresia de aici, după aceea expresia de aici. Avem 3 subexpresii legate între ele prin operatorul și logic și din care ele sunt adevărate. Ce spun aceste 3 expresii? Că ăsta de aici este 1, dacă și numai dacă A-ul este par, în aceleași considerente pe care le-am făcut și mai departe, e aceeași idee și la B, B-ul trebuie să fie par, în plus ABS, adică practic diferența dintre ele trebuie să fie 2, adică sunt consecutive, ceea ce aveam. Practic, ceea ce a fost introdus în această expresie era rezolvată din prima cu acea condiție de modul de A minus B egal cu 2, pentru că aia obligatoriu îl face și pe B să fie par. Cu alte cuvinte, A egal cu, sau B egal cu A plus sau minus 2, asta înseamnă că sunt exact condițiile noastre. Deci, cu alte cuvinte, și ăsta de aici este corect. Mergem mai departe, bineînțeles că negarea negării înseamnă de fapt că se anulează operațiile astea. Observăm imediat că atunci devine ca în prima expresie, în sensul că dacă A-ul este par, A modulo 2, nu obținem
0, 1, obținem 0, cu alte cuvinte, toată expresia este 0, deci asta nu este bună. Și, de asemenea, aici A modulo 2 egal cu 0 înseamnă că A este par, într-adevăr, deci asta se întâmplă când A este par, avem condiția numărul 1, dar să vedem ce ne spune sub expresia numărul 2. Înseamnă că asta, ca să fie 1, înseamnă tocmai, din contră, ca modulul diferenței între A minus B să nu fie 2. Este negarea afirmației că A minus B în modul să fie 2. Cu alte cuvinte, este exact inversa acestei afirmații, ceea ce îmi spune că îmi arată că această expresie nu face parte din expresiile corecte. Câte expresii am avut corecte? Ce? Ne întreba problema câte din expresiile de mai jos satisfac proprietatea asta de legătură între expresie și condițiile asupra lui A și B. Bun. Întrebări, dacă sunt neclarități. Vedeți, e o chestiune nici mai mult, nici mai puțin de o logică și atâta, adică pe care și, cum v-am spus de la bun început, trebuie să ținem cont un pic de niște reguli care sunt un pic particulare. Împărțirea unor numere întregi, un pic de prioritizare, că trebuie să le fac la rând. Să știți că dacă aș avea o expresie în care este implicată înmulțire, împărțire și modulo, dacă fac modulo mai înaintea operației de înmulțire, o să-mi dea un rezultat diferit decât dacă aș face înmulțirea dacă aș avea 3 operanți și după aceea modulul. Și atunci trebuie să rețin chestia asta. N-am încotro. Este o chestiune pe care trebuie să o rețin. Dom'le, când sunt la rând, e simplu. Înmulțire, împărțire, modulo, toate să fac numai numere întregi. Dacă le am acolo, trebuie să țin cont de această ordine. Da. Mergem mai departe. Problema numărul 6. Indicați valorile variabilor x, y și z obținute în urma execuției următoarelor instrucțiuni scrise în limbajul C. Vedem instrucțiunile și valorile lui. Păi, imediat facem, asta e un exercițiu care trebuie să ne ia foarte puțin timp. X egal cu 1, y egal cu 0, z2. Ok, plecăm de aici. După care x plus egal înseamnă de fapt x egal cu x plus z modulo 3. Asta este operatorul de atribuire cu operație totodată de adunare, deci este echivalent cu ce am spus aici, și care înseamnă de fapt x-ul era 1, z-ul era 2, 2 modulo 3 cât obțin. 2, bineînțeles, ăsta era 1, înseamnă că x-ul mai nou este 3, după care următoarea operație y egal cu x împărțit la 2, adică 3 împărțit la 2 înseamnă cât îmi dă? 1, pentru că se ia câtul, da? Fără rest. După care, ultima operație și îl avem și pe z, îl obținem și pe z, care este de fapt z plus, vedem aici operatorul plus egal, x plus y în paranteză, adică 3 plus 1, să pun așa, modulo 2 plus z. Z-ul să nu uităm că este de fapt 2, ăsta avem 4, modulo 2 plus 2. 4 modulo 2 cât obținem? 0. Deci, cu alte cuvinte, z egal cu 4. 3, 1, 4. Să fiu atent la ordine, x egal cu 3, y egal cu 1, z egal cu 4. Da? Precizați câte dintre următoarele instrucțiuni sunt corecte. Dacă variabilele respective, x, y, z, au declarările de mai jos. Deci, câte? Asta ne întreabă, câte dintre următoarele sunt corecte. Da? Cu alte cuvinte, trebuie să fiu atent dacă expresiile de aici sunt corecte și să știu cumva regulile. Avem x-ul este float și y-ul este y și z sunt int. Trebuie să ținem cont de chestia asta. Hai să ne uităm la prima. Deci x egal cu x înmulțit cu y modulo z. Ce poate să fie aici sensibil? Nu. Nu. Pentru că x-ul înmulțit cu y este înmulțirea și împărțirea și modulo merg fără să schimbăm prioritatea. Bun. Și prima operație se face între x și y. De acord. Se înmulțește x cu y cât or fi ele. Problema este ca tip de date ce rezultă. E float. Și acum, mai departe, modulo
Acolo este o problemă și compilatorul va da o eroare de compilare în ideea că nu acceptă modulo folosit cu operanzi float. Deci ambii operanzi când folosim modulul trebuie să fie int, întregi, deci numere întregi, tipuri întregi. Atenție, int, dar nu numai int, și unsigned int, și char, și unsigned char, deci tot ce înseamnă tip întreg din tabelul de tipuri. Cu alte cuvinte, operandul nu trebuie să fie număr real și sunt doar 3 tipuri. Float-ul, la noi e float, double și long double. Da? Bun. Deci ăsta nu este bun. X egal cu Z modulo Y înmulțit cu X. Z-ul este int, Y-ul este int. Cu alte cuvinte, ce se întâmplă aici este perfect valabil și legitim. Se face modulul și pe aceea înmulțit cu X, înmulțirea suportă, adică operatorul de multiplicare suportă și tipul întregi. Deci ăsta este ok, îl fac așa. X-ul este în float modulo, deja pică din start. X înmulțit cu Z. X-ul și înmulțit cu Z îmi spune clar că este float rezultatul, da? Pentru că se modifică din cauza acestui X sau datorită lui X se face modificarea tipului de date al rezultatului. Modulo X nu mai contează, deja nu este bun, pentru că ăsta este float. După care X egal cu X modulo Z, iarăși avem aceeași situație. Până la urmă, tot exercițiul ăsta fixează faptul că modulul nu putem folosi decât între doi operanzi care trebuie să fie numere întregi, să fie operanzi întregi, de tipuri întregi. Aici avem X-ul este float, nu este bun. Ultimul avem Z modulo X, Z-ul și X-ul, dar având în vedere că X-ul este float, iarăși ăsta aplică instant. Cu alte cuvinte, o singură instrucțiune de aici, o singură expresie este corectă, ceea ce înseamnă că trebuie să îl subliniez pe B. Precizați ce se va afișa în urma rulării secvenței de cod următoare. Avem o secvență de cod care ne inițializează două variabile 2 și 5 și acum cât timp condiția asta este adevărată, adică este diferită de 0, ori așa trebuie să o gândim, executăm afișare și creștere. Deci, cu alte cuvinte, prima întrebare, 2 mai mic ca 5, primul iterație care se face, întrebare, da, este mai mic și atunci se intră în while, se afișează ce anume? Se afișează valoarea acestei expresii ca număr întreg, care de fapt trebuie să gândim ce presupune. Păi X-ul este, expresia asta se evaluează la o valoare, dar totodată are și efect asupra, o expresie poate să aibă efect asupra operanzilor, asupra valorilor care sunt implicate în expresia aia, depindem foarte mult de ce operatori sunt folosiți. Aici operatorul plus plus, nu numai că obținem valoarea ca subexpresie, dar și acționează asupra lui X, adică îl modifică. Cu alte cuvinte, plus plus X înseamnă că se incrementează X-ul, deci X devine 3, după care plus, o să avem 3 plus valoarea lui Y înainte să se incrementeze, pentru că a doilea incrementare este post-incrementare, nu este pre-incrementare ca în cazul lui X. Cu alte cuvinte, 3 plus 5, că pe mine mă interesează să vedem ce se afișează, și totodată să nu uit că Y-ul, având în vedere ce se întâmplă aici, Y-ul se face cât era înainte plus 1, adică Y-ul se face 6. După care se mai incrementează odată X-ul, să nu uităm, X egal cu 4, pentru că era 3, și avem afișată valoarea odată, valoarea 8. Și o încercuiesc, pentru că pe mine mă interesează să văd care este șirul de valori care sunt afișate. Merg mai departe. Condiția 4 mai mic decât X mai mic decât Y înseamnă de fapt echivalent cu 4 mai mic decât 6. Întrebare. Răspuns este adevărat, ceea ce înseamnă X egal cu practic se face mai întâi 5X-ul, adică se incrementează X-ul având în vedere ce se întâmplă aici, după care se calculează suma, adică valoarea expresiei ca fiind noua valoare lui X5 plus vechea valoare lui Y înainte să se incrementeze 6 și după aceea Y-ul se incrementează și o să pun aici 7. După care se mai incrementează odată X-ul, că totuși e clar că X-ul trebuie să-l prindă din urmă, e făcut un pic cu tâlc, să-l prindă mai repede din urmă pe Y și atunci X-ul se face 6 și el și afișăm de fapt
11, după care iarăși mergem mai departe cu întrebarea 6 mai mic decât 7, încă este adevărată condiția, x egal cu 7, foarte bine, după care calcul 7 plus 7 și y egal cu 8, dar x-ul devine și el 8 și întrebarea urmă, deci practic se afișează și 14, să vedem unde ne oprim. Întrebare, 8 mai mic ca 8? Nu. 8 nu este mai mic ca 8, 8 este mai mic sau egal cel mult cu 8, adică pentru că este egal, da? Deci cu alte cuvinte, aici înseamnă că ieșim, fac așa, exit din while, da? Și atunci ce afișăm pe ecran? 8, 11 și 14, 8, 11 și 14, răspunsul C. Vedem aici ce am încercuit. Ce aș vrea să fim atenți și ce reiese din această expresie este modul de acțiune a operatorilor de pre- și post-incrementare. Pentru că întotdeauna am făcut calculul cu vechea valoare lui Y și după aceea e imediat Y-ul, când se termină de evaluat expresia, Y-ul devine într-adevăr modificat, crește, dar înainte să ia, pe când la X întâi s-a incrementat X-ul și după aceea s-a făcut s-a făcut evaluarea valorii. Mergem mai departe. 3 variabile de tip întreg au valorile respective. Câte din expresiile următoare au valoarea 1? Bun. Aici este o chestie foarte clară, simplă și care trebuie să ținem cont să nu greșim la calcul sau la ordinea operațiilor și la regulile de aplicare a operatorilor. Și în special este operatorul de împărțire care ne mai joacă câteodată feste, în sensul că a împărțit la C, mulțit cu 2, cu alte cuvinte avem 13, împărțit, să scriu așa rapid, împărțit la 3, înmulțit cu 2, mai mic, atenție, decât 5 plus C este 3, înmulțit cu 4, modulo 5. Atenție că aici avem o subexpresie și o altă subexpresie și între ele operatorul relațional, clar, aici rezultatul va fi 0 sau 1, în funcție de relația asta. Ce obținem în partea din stânga, lui mai mic? 13 împărțit la 3 înseamnă 4, da? Este corect, să nu greșim. 4 ori 2 fac 8, mai mic decât ce avem aici, 5 plus, dar întâi trebuie să facem ce este aici. 3 ori 4, 12, modulo 5 înseamnă 2, 5 plus 2, 7. Cu alte cuvinte, evident că expresia asta este 0. Da? Și după aceea, mai departe, expresia asta o să facem mai direct. 13 modulo B, 13 modulo 5 înseamnă 3, egal cu A împărțit, sau modulo C, 13, nu, scuzați, 3, da, așa, egal cu 13 modulo 3, care înseamnă 1. Da? 0, iarăși, corect? Haideți măcar să găsim una, că n-aș vrea să le facem pe toate, să găsim una care este 1. Deci aici avem, asta de aici înseamnă B, 5 plus A împărțit la 10 înseamnă A împărțit la 10, 13 împărțit la 10, adică 1, diferit de, aș putea să pun așa ca să nu mă încurc și așa vă sfătuiesc, cu B modulo C, adică 5 împărt modulo C înseamnă 2, pardon, da, 5 modulo C înseamnă 2, înmulțit cu A, adică cu 13 împărțit la 3, care înseamnă 26 modulo 3, cât obținem? 26 modulo 3 înseamnă 24, 3. Da? Și aici 6 diferit de 3. Mi așa mi-a dat. Este corect? 6 diferit de 3? Bineînțeles că da. Echivalent cu valoarea expresiei, acum să nu uit, dacă este adevărată, 1. Deci am găsit una, pe care aș încercui eu așa, care dă 1. Întrebarea problemei este câte din expresiile următoare dau 1. Am găsit una și așa se calculează toate celelalte ca să ajungem la răspunsul corect. N-aș mai pierde aici timp, aș merge mai departe și vă las pe voi să vă continuați. Da. 26, e împărțit, am luat modulul, e foarte corect observația, da, văzusem aici
am interpretat ca modulo. Vedeți? Deci trebuie să fim atenți. Problemele nu sunt grele, exercițiile, nu le consider prea mult probleme așa, nu sunt dificile, doar că trebuie să fim atenți și să respectăm regulile. Bun. Mergem mai departe, problema numărul 10. Precizați ce valori au variabilele x și y după execuție. Foarte simplă. Aici am mai făcut ceva de genul, deci y egal, o să scriu direct, plus x înseamnă 2026, corect? Și știu că x-ul s-a făcut imediat, îl scriu aici să nu-l uit de el, 2026, da? Plus 2026 modulo 10, împărțit la 10, 202, plus 2026, rest împărțit la 10, plus 6, corect. Vedeți că după ce s-a evaluat ăsta, automat x a trecut la 2026. Că să nu-l interpretăm că a rămas la 2025 și îl schimbăm după aia. Că atunci ne-ar influența rezultatul. Aici este o treabă pe care trebuie să fac 1, 2, 3 exerciții de astea, văd cum merg și lucrurile și am înțeles și am reținut. E simplu. Iar dacă voi calcula chestia asta pentru y, îți dă 2226, 2232. Sper să fie calculul corect. 2232, asta înseamnă 34. 6 plus 6, 12, scuze, 34, corect. Precizați ce se afișează pe ecran după execuția secvenței de cod de mai jos. Am secvența de cod, două funcții și avem aici x egal cu 1, y egal cu 1, z egal cu 1, bun. După care avem y egal cu, și o să scriu direct, fd plus x, atenție, x-ul de aici este x-ul ăsta. Asta înseamnă că fd cât? Evident, fd2, cu mențiunea totodată că x-ul de aici se face 2. După care intrăm în funcția, ca să vedem cât este y de fapt, trebuie să executăm această funcție. Mental o executăm în sensul că ne zicem x-ul de aici, care este parametru, este 2. Atunci x-ul va fi 4, returnez 4, cu alte cuvinte y egal cu 4 și x-ul, să nu uităm că a rămas egal cu, deci o să mai scriu o dată x egal cu 2. După care z egal cu x înmulțit cu 2 înseamnă 4. Cu alte cuvinte, afișăm, ne uităm și atent un pic la ordine, x, y, z, mă uit să nu mă păcălesc la tipologia, cum afișez, ca numere întregi, putea să fie 1% x acolo și îmi strica un pic afișarea, adică trebuia să văd, identific. Cu alte cuvinte, 2, 4, 4, corect? Răspuns. Da. Variabilele A, B, C, D sunt variabile întregi cu condiția pe care o vedem. Deci avem condiția respectivă, A mai mic sau egal ca B și C mai mic sau egal ca D. Ambele condiții. Bun, asta se știe. Care dintre expresiile de mai jos au valoarea 1 dacă și numai dacă intersecția intervalelor respective este vidă. Cu alte cuvinte, pot să scriu și eu aici, intersectat cu intervalul C, D este vid, mulțimea vidă. Asta se întâmplă în ce scenarii? O să fac așa ca să îmi reprezint un pic să fiu sigur. Deci A și B odată, respectiv C și D. Am o variantă și a doua variantă, bineînțeles, invers. C și D înaintea lui A și B. Bun. Aici C-ul poate să pice și peste B, pentru că fiind mulțime interval deschis la B, nu se va intersecta, deci nu voi avea acolo un element care să fie comun. Ce înseamnă chestia asta? Înseamnă de fapt că B mai mic ca C, pentru că clar A mai mic ca B, A mai mic sau egal ca B, B mai mic sau egal ca C, poate să fie și egal încă o dată, că nu e nicio problemă, ca să am mulțime vidă, sau, să nu uit, da? Este fie situația 1, fie situația 2. În situația 1, B mai mic sau egal ca C, în situația 2, D mai mic sau egal ca A. N-am înțeles. AB este deschis, da? Și CD este închis. Uitați cum cere. E bine? Perfect. Haideți să mergem să judecăm chestia asta. Deci, cu alte cuvinte,
care din expresiile respective este similară sau este echivalentă cu ce am scris eu aici. Dacă mă uit, prima, C mai mare sau egal ca B, C mai mare sau egal ca B este și A mai mic ca D. Și A mai mic ca D. Este exact invers. Deci nu este bună. A doua, negarea expresiei de aici. Aici ar fi bine să discutăm un pic de următoarea situație și următoarele reguli. Că dacă eu am, de exemplu, secvența asta este echivalent cu, și dacă ne gândim un pic mai profund, negarea lui X sau negarea lui Y. Atenție. Deci aplic negarea și schimb operatorul. Da? Și de asemenea am și varianta negarea lui X sau Y, care devine negarea lui X și negarea lui Y. Hai. Nu ajută aici. Hai să pun aici Y. Da? Da? Bun. Adică așa. Da? Bun. Și acum chestia asta de aici înseamnă negarea lui. Deci D mai mare ca A negat înseamnă A mai mic sau egal ca D și deja și eu ăsta de aici încă am spune că nu e ce trebuie, da? Pentru că eu am sau direct. C mai mare sau egal ca B, adică C mai mic sau egal ca B, adică C mai mare ca D. Deci A mai mic sau egal ca D, din start A mai mic sau egal ca D este incorrectă de aici. C mai mare ca B, scuzați, da. Dar A mai mic sau egal ca D îmi spune este invers față de ce avem aici, da? Bun. Mergem la expresia C. Negarea lui B mai mare ca C înseamnă de fapt negarea subexpresiei, înseamnă de fapt B mai mic sau egal ca C, B mai mic sau egal ca C, sau, avem pasta, A mai mic ca D negat înseamnă de fapt D mai mic sau egal ca A, invers. Care este exact, dacă ne uităm, ce am scris noi aici. Da? Bun. Adică, cu alte cuvinte, asta este ok și o vedem și pe asta și o invalidăm ca să aibă sens să vedem. Da? Știi foarte bine că la admitere un singur răspuns este corect, dar ne facem treaba până la capăt aici. Asta înseamnă A mai mare sau egal ca D este sau B mai mic ca C nu este ce trebuie, pentru că avem condiția B mai mic sau egal ca C, adică trebuie să fim atenți la detalii. Da? Cu alte cuvinte, C-ul este răspuns corect și am văzut și de ce. Ce se va afișa în consolă la execuția următorului program? Rapid, este un for care pleacă de la i egal cu 0 și tot timpul se evaluează expresia de aici să fie true. True, adevărat, înseamnă că ambele trebuie să fie true pentru că este o expresie logică formată din două subexpresii. Și asta înseamnă că, deci cât timp i mai mic ca 6 și, deci și, i este par. Da? I modulo 2 egal cu 0 înseamnă că i este par. Și acum, i egal cu 0, merg mai departe, avem condiția, este corect, pentru că 0 mai mic ca 6, deci 0 mai mic ca 6 și, bineînțeles, i-ul care este 0 este par, este true, se afișează i-ul, adică cu alte cuvinte se afișează i-ul, valoarea lui i, atenție mare aici că este întâi valoarea lui i și după aceea se incrementează i-ul, deci se afișează 0 și o să încercuiesc ca să știu, după care i-ul se face 1, după care se afișează valoarea expresiei întotdeauna. Valoarea expresiei este valoarea după ce i-ul se decrementează, adică se face i-ul 0, i-ul 0, se mai afișează încă o dată 0, deci am 0, 0 afișat, după care i-ul fiind, deci i-ul s-a făcut 0, da? După care merg mai departe, se incrementează i-ul se face 1, dar făcându-se i-ul 1, automat, sub expresia asta din dreapta, pică, în sensul că nu mai este adevărată, nu mai este par, i-ul și se iese din for, cu alte cuvinte, singurele valori afișate de aici sunt 0 și 0. Răspuns corect, B. Da? Haideți să mai luăm un exercițiu.
să-l putem lua pe ăsta, că mi se pare un exercițiu interesant. Vreau să mai sar peste ceva, mai avem timp de un exercițiu, da? Să luăm pauză la timp. Variabila x este de tip întreg și reprezintă o cifră nenulă. Cifră. Atenție. Nenulă. Asta înseamnă că x-ul de fapt este din mulțimea, scriem imediat aici ca să 3 și așa mai departe până la 9, da? Precizați care dintre expresiile următoare este echivalentă cu expresia x este 7 sau x este 5. Deci, cu alte cuvinte, așa. Hai să luăm prima expresie. O notificare, nu mai știu. Bun. X este diferit de 7 și X este diferit de 5. Este exact contrarul ce spune aici. Deci asta nu este. X mai mare ca 4, da, este și X este negarea, deci această subexpresie pe care o avem aici, o putem gândi în felul următor. Este negare de X modulo 2 egal cu 0, și negarea lui X modulo 3 egal cu 0. Da? Care este echivalent cu X este impar și X nu este divizibil cu 3. Cu alte cuvinte, X nu este divizibil, hai să scriu așa, divizibil, o să tai, cu 2 și X nu este divizibil cu 3. Cu alte cuvinte, care dintre valorile de aici sunt, să nu uităm că avem și condiția inițială X mai mare ca 4 și care satisfac toate proprietățile astea. Păi de la 4 în sus înseamnă de fapt posibilitățile sunt 5, 6, 7, 8 și 9, iar din 5, 6, 7, 8 și 9, care nu este divizibil cu, care nu sunt divizibile cu 2, nu trebuie să fie divizibil cu 2, adică X-ul n-are cum să fie 8, n-are cum să fie 6 și n-are cum, și nu este divizibil cu 3, n-are cum să fie 9. Cu alte cuvinte, X-ul poate să fie doar 3 și 7. Cu alte cuvinte, X egal cu 7 sau X egal cu 3 este perfect echivalentă cu expresia de aici. Adică asta de aici este adevărat. Se arată foarte ușor pe același raționament că X nu este, deci ce avem aici înseamnă de fapt, hai să spun așa, înseamnă unde? Deci X este așa și, păi da, bună întrebare. Haideți să explicăm. Deci expresia de aici îmi spune că este echivalentă de fapt cu ce condiții? X mai mare ca 4, X nu este divizibil cu 2 și X nu este divizibil cu 3. Când se întâmplă toate astea? Deci este dacă și numai dacă, da? Deci ca să fie mai mare ca 4 înseamnă că X trebuie să fie clar din intervalul ăsta. Prima chestiune este generată de această subcondiție. După care, ca să nu fie divizibil nici cu 2 cam, da? Înseamnă că X-ul clar nu trebuie să fie 6 sau 8. Da? Și le-am tăiat. Și ca să nu fie divizibil cu 3, și asta trebuie, deci trebuie să se întâmple și X mai mult mai mare ca 4, și X este impar, și X nu este divizibil cu 3. Cu alte cuvinte, X-ul poate să fie doar 5 sau doar 7. Cu alte cuvinte, tot ce este, deci cele 3 condiții aplicate pe mulțimea de cifre care le avem, de fapt cele 2 condiții de aici aplicate de fapt pe submulțimea de la 5 în sus, îmi spune că X-ul este echivalent cu X este fie 5 sau X este egal cu 7. Cu alte cuvinte, exact ce spune aici. Deci, cu alte cuvinte, precizați care dintre expresiile următoare este echivalentă cu expresia asta. Expresia asta este true dacă și mai dacă X este 7 sau X este 5. Sau, da? Sunt tabele. Da? Iar expresia de aici mă obligă ca X să fie 7 sau X-ul să fie 5. Deci este perfect echivalent. Da? Și așa se rezolvă și, sau se verifică și celelalte subexpresii. Mă refer la faptul că aici negare de X negat de 7 sau așa înseamnă de fapt negarea lui X sub primei expresii, care înseamnă că această expresie este echivalentă cu X egal cu 7 și X egal cu 5, care oricum este un nonsens, este o contradicție, deci din start este incorrectă. Chiar aici X mai mare ca 4 și evident că această condiție pe care o aveam și mai sus, având în vedere
expresia de aici cu și-ul de aici îmi spune că X trebuie să aibă condiția că fie este divizibil, nu este divizibil cu 2, fie nu este divizibil cu 3. Asta înseamnă că X-ul poate să fie de la 5 în sus, poate să fie și 6, și 8, și 9, pentru că ne încadrăm pe condiția de a fi fie nu este divizibil cu 2, fie nu este divizibil cu 3. Alea care se pare nu sunt divizibile cu 3. Iar 9 nu este divizibil cu 2, deci cu alte cuvinte nu este echivalent cu X egal cu 7 sau X egal cu 5. Da. Doar logică. Nimic mai mult decât o logică care, foarte simplificată, încă o dată, este un capitol, bineînțeles, este capitolul introductiv al programării. Nu trebuie să considerăm nimic mai complicat, o să vină și celelalte capitole, o să vedem, și care, dar este un capitol care e bine să facem exerciții, vă recomand în culegere, sunt în culegerea probleme, veți găsi o parte din problemele astea, o parte poate nu, imediat vă recomand să le parcurgeți pe toate, sunt, nu știu, 50 de probleme pe acest subcapitol sau. Te rog. Dacă o să se posteze, ce anume? Nu. Sunt culegerile care le-am scos anul trecut. Dacă vom face vreo revizie, o să o postăm și o să-și facem anunț în sensul ăsta. O revizie în sensul de actualizare. Nu avem încă în plan treaba asta. Da? Bun. Din online, dacă sunt întrebări. Pare că nu. Să mă uit încă o dată și pe... Am eu o mică întrebare. Vă rog. După aceea, unde o să puneți documentele pe care le-ați făcut astăzi? Pe site-ul ATM, exact pe site, la secțiunea de admitere, ia să intrăm un pic. Vedeți aici admitere. Vedem aici așa și vedem aici sesiuni de pregătire. Undeva aici va apărea un link în care vor fi puse și aici este calendarul și sunt condițiile și vom restiliza un pic zona asta. De obicei, tot ce postăm, ați văzut și postările respective, apare și pe prima pagină în zona de anunțuri. Deci acolo veți fi notificați, link pentru înscriere, pentru tot ce este de făcut. Să nu uitați că, cum ați văzut și în calendar, undeva am prevăzut pe 7 martie și o simulare așa cum am făcut și anul trecut. O simulare în care vom încerca să facem cu toți doritorii, bineînțeles va fi doar fizică, nu avem cum să facem altfel, la Academie, simulare examenului de admitere, cu test exact ca la admitere, matematică, cu subiecte de matematică, fizică, informatică și fizică, exact ca în regulament de admitere. Alte întrebări? Mai aveam eu una. Da, vă rog, un pic mai tare, vă rog. Da, mai aveam eu o întrebare. Te rog. Legat de prezența fizică, am completat un formular, am specificat că vreau să particip fizic, dar am primit un mail cu link-urile de Teams. Cum știu că este în regulă dacă mă prezint fizic pentru cursuri este la în Academie? Regulă. Deci pur și simplu dacă le-am completat, nu trebuie să primesc niciun fel de feedback sau să primesc un mail care să-mi răspundă. Faptul că ați primit un mail este clar ca urmare a completării. Da, dar am menționat să particip fizic și credeam că o să vină o confirmare că ați fost înregistrat sau ceva de genul acesta. Sau că este ok să Confirmarea vin. este considerată chestia asta, este o sugestie bună. Poate o să schimbăm un pic mesajul să fie mai clar. Da, Foarte că bun. m-a indus un pic în eroare, că eu doream inițial să particip fizic. Am reținut-o, e foarte bună sugestia, să fie mai clar. Ați fost înregistrați și să primiți și informațiile care le-ați avut. Pentru că dacă vă răzgândiți, să aveți link-urile de Teams puse acolo, dar în principiu trebuie să vă confirmăm mai clar. Deci atât timp cât avem mail-ul e în regulă dacă venim fizic, nu? Da. Ok. Da. Mulțumesc. Alte întrebări? Dacă noi, spre exemplu, uitați, facem la liceu C++, nu s-ar putea pune și codul în cadrul problemei? Codul în C++. Evităm, atenție, noi trebuie să, deci la admitere,
având în vedere ceea ce s-a hotărât și hotărăște, nu hotărăsc eu, sau hotărăște Senatul Universitar ATM, în regulamentul de admitere, programa țintește programarea în si. Bun. Și atunci problemele vor respecta sintaxa limbajului C. Haideți că o să fac aici o mică observație, un minut, dar să termin ceea ce m-ați întrebat dumneavoastră. Cu alte cuvinte, ceea ce facem aici este bine să ne rezumăm la C, ca și sintaxa. Adică nu e de ajutor că vin și cu problema scrisă în C și în C++, pentru că, din punctul meu de vedere, e bine să ne obișnuim cu ceea ce avem de făcut în C. Acum, singurele particularități care sunt ca diferență, sunt părțile de afișare și de introducere de date. Cred că mai vorbeam și la început puțin de treaba. Adică, în loc de C-in, C-out, să avem printf și scanf-uri folosite și mai găsim cât un scanf pe acolo sau mai găsim print. Deci, practic, partea de afișare. Alte lucruri, dacă îmi spuneți dumneavoastră așa o diferență care ar mai fi cu operatorii pe care i-am discutat astăzi, tot ce am discutat astăzi este identic și în C și în C++, cu diferențele că exemplele au fost făcute cu printf, atâta. Da, și trebuie să știu treaba asta, care nu este nimic complicat să învăț printf-ul și scanf. Da. Dacă vom modifica regulamentul, care încă nu este, nu știu dacă a fost publicat regulamentul pentru 2026, el trebuie publicat cu 6 luni înainte, mai este timp. Dacă vom modifica acest regulament și să includem și C++, o să procedăm în sensul că tot testul să fie salat cu diferențele minore. O să vedeți că este, de fapt, exemplele și cerințele sunt copy-paste, doar că se vor modifica două linii. Linia de printf va fi modificată cu un cout și în rest este copy-paste. Da. Alte întrebări? Ok, mulțumesc frumos, haideți să luăm... Da, vă rog. Mă scuzați, dacă se mai poate adăuga materia engleză pe lângă admiterea care este deja. Adică să mai punem încă o materie? Vă întreb dacă se mai poate. Nu. Dacă va mai exista. Dar știți că engleza există ca test, ca să ne lămurim, dar este test în sensul că trebuie să aveți acest calificativ B2. Adică, cu alte cuvinte, să veniți cu calificativul, de regulă îl obțineți pe diploma de BAC sau și extra la un centru de certificare, dar să fie recunoscut, atenție. Să fie recunoscut, există o anexă a Ministerului Educației care precizează în mod clar care sunt centrele recunoscute din România ca să dea aceste acreditări, aceste certificări, mai bine. Bine. Dacă nu mai sunt și alte întrebări, vă mulțumesc pentru participare. Luăm o pauză de jumătate de oră până la 11:30. La 11:30, cine dorește, merge mai departe cu sesiunea de matematică. Tot în sala asta fizic sau online. La revedere și pentru online, ne vedem peste 2 săptămâni. La revedere. La revedere. La revedere.